Atâta numai. Igor, hai un pic. Hai un pic. Hai un pic. Hai un pic. Igor, haide. Igor, haide. Hai un pic. Hai un pic. Ești pe fază? Igor, liber! Bravo! Recompensă la ce așteaptă, bebe. Hai. Aci, atent. Latră, aci, bravo! Cașcavalul. Ce tare! Și îți place cașcavalul? Dar cum să nu? Latră! Bravo! Ia cașcaval, șeful. Aci? Te-ai lipit de un cașcaval. Hei, aci, latră! Latră, aci, da tu? Latră! Gata, că nebunim cartierul, hai. Bravo! E dat și lui Igor așa. Bravo, băi. Fără nervi. Igor, ochii la mine. Hai un pic. Așa, hai un pic. Haide, Igor, hai un pic. Îndreaptă-te către aici, hai un pic, Igor, hai. Așteaptă acolo, Igor, să vedem și pe ăsta mic.